cât nebunii băieții cu hey, original. Când se mișcă bine, bă, rang-rang-rang-rang, strigă hey, e atât de sexy, e atât de sexy cât nebunii băieții cu hey, original. Când se mișcă bine, bă, rang-rang-rang-rang. Domnișoare de la Bocșa, Pande River, Pande River, Pande River, Pande River. Legată de la țară, de la cășa natală, ajunge în capitală, să fie fatală. Mama și-a luat ruși de 500 de mii, cu fustară și mirine se vădă bikini. O arde în cluburi, sus pe cluburi, sus pe locuri, opuri și jururi. Copiii de ea tremur din cap până încet să-i vorbesc, dar se lasă jos până la sol și din privire spune: vreau shopping în mall. Acum tu ce vrei își permite. Că-și milionare a început să-l uite. N-a strigă hey, e atât de sexy, e atât de sexy încât o nebunii băieții. Hey, original. Când se mișcă bine, rang-rang-rang-rang, strigă hey, e atât de sexy, e atât de sexy încât o nebunii băieții. Hey, original. Când se mișcă bine, rang-rang-rang-rang. N-am văzut pe Mișel de la Bocșa cu dans. Pande River, Pande River, Pande River. Doamne și domnilor, vrem să dezvăluim sursa de inspirație de la această melodie și mai ales pentru cei mici trebuie să aflați cine a fost doamna muzicii lăutărești în România, da? Atenție! Bun! Și eu vă iubesc! Vă mulțumim frumos! E multă dragoste aici la Bocșa, dar simt că nu vreți să o împrăștiați în aer. Dați-ne puțină dragoste în aer, așa ia să auzim, ia! Hai, bun! Trebuie să vă spun că nu pot continua fără să nu prezint oamenii, echipa cu care merg de 5 ani de zile. Doamne și domnilor, un aplauze pentru echipa mea, pentru băieții mei. O să prezentăm prima oară pe DJ-ul nostru. Numele este Florin Buzea. În cartier îi se spune Anaconda, nu știm de ce. Dar este cunoscut în lumea muzicii ca fiind cel mai curtat DJ de remixuri în 2011 și 2012. Aplauze pentru DJ-ul nostru, DJ Bone! Mergem mai departe. Chitaristul anului 2012. Doamne și domnilor, când spun chitaristul anului 2012, mă gândesc strict la... Ok, perfect, perfect. Așa că, încă o dată, aplauze pentru Răzvan Matache. Bun, bun. Trebuie să vă spun că am reușit să facem cel mai restrâns grup orchestral, muzical, să zic așa. Secția ritmică o avem aici. Este un mini band de tranzit, doamne și domnilor. Să vedeți cum ținem secția ritmică din buton. Avem o topă mare. Aia. Asta e o topă mare. Unde e? Poți să apăși eu? Aici? Perfect. Și secția armonică vine de la Răzvan Matache. Dar până atunci trebuie să arătăm oamenilor de unde vine sunetul ăsta. Unde mai poți să arăt aici? Hai să vedem de unde vine sunetul ăsta, după care vom folosi numai sunetul respectiv și chitara. Hai să auzim. Here we go now. Ladies and gentlemen. Ooh. Yeah. Here we go now. Hey yeah, hey yeah. Shake it, shake it. Yeah, yeah. This is connect the motherfucking band. Now wait to try to be alive in the live so that I'm still alive. Since then, fucking years ago, I never leave the scene, cause I know you will miss me though. Let your majesty have my flowing.
and I go just to release the soul. I'm here taking care for my family. My burning love song have feed my whole family up. In my young days, I was a blues. I'm on the beat of Mondays, I'm in the beat of Mondays. We the backseat, the beat of the love, and we a bad, but I'm a setting and go. Isn't it funny that you were blowing in my mind? Isn't it crazy that I still do with your life? Get up, pump on, beat it and slow. I'm about to lose control. Get up, pump on, beat it and slow. You bring me up, you bring me down. But I know that you were creeping on my mind. You bring me down when I was out. But I know that you were creeping on my mind. Now break it down. Doamne și domnilor, avem toba mare, așa cum vă spuneam mai devreme. Unde? Am apăsat aici. Perfect. Și secția armonică. Atenție, mini-bandul Rapid on Production. Badia, badia, shake on a movie. Badia, badia, shake on a badia, badia, shake on a movie. Badia, badia, I see the lights, living in a so bright. Me and DJ Bone, let me make it look brighter. Looking at the show now, turn up from on now. Now I know why you hear is now I know my body connector. So what you got in the intellect. But make the upstairs in is so perfect above. Long, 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 so she's out. Badia, badia, shake on a movie. Badia, badia, shake on a badia, badia, shake on a movie. Badia, badia, Aplauze pentru băieți. Intră soldații Rapid on Production, doamne și domnilor, cel mai elastic dansator din România din 2009 încoa. Aplauze pentru Bodo! Se ocupă de coregrafiile noastre încă din 2009. Aplauze pentru coregraful nostru, Kenny! În 2007 reprezenta România în Austria Graz la campionatul european de breakdance și aducea locul întâi. Aplauze pentru campionul european, Boacă! We still climbing higher.
Ladies and gentlemen, we about to explode. We about to bring another heat, you know. So DJ Boy, y'all better raise it up. We still hot like fire. We still climbing higher. I'm sorry you're tired. Never I'm tired. The next time in my life. We still hot like fire. We still climbing higher. Until we're tired. You never look tired. The next time in my life. Shaking the thing, doing the thing. Doing the thing, pressing the thing. Doing the thing, shaking the thing. Doing the thing, doing the thing. All this is tragic. Oh no, it's magic. Yeah, we still got love for the music is logic. We know you're jealous, cause we're the realest. But come on fellas, your girls was the best. So let the music carry on, you ride on my way. If you think you can stop, my nigga on the brace play. Cause we fire this like no one there. So let me hear you say. I'm so very tired, never feel tired. Next time in my year, we still hot like fire. We still climbing higher. Until we're tired, we never feel tired. Next time in my year, shaking the thing, doing a hop. Shaking the thing, doing a thing. You better raise it up the microphone so I can drop something for rapping on, you know. Dime le paso pa' que te pierdes y chile te tienes puntera. Come rockin' on the function and run the room. Pass me down, passing on the phone. Cause we fire the sun just like no more day. So let me hear you say. Stand up, alright. Stand up, stand up. Just have a stand up. Turn it up! We got a battle up in here, you know. Yeah! Come on, what's that, son? Vai querer, prepara minha voz. Still hot like fire. We still climbing higher. I'm so very tired, never too tired. Next time in my year. 1, 2, 3, start.